stați că sunt unii care îs pe... No, ce fac și eu? Bun. Deci, am uitat să vă mai arăt și Tiffany. La ea puteți să mergeți în diferite. De exemplu, asta numai de la 120 în sus să faci level. Noua lume, e șmecheră unde e dragonul roșu și etc. No, și ăla a plecat, ați văzut? Deci mulți merg la crescut sau depozitul. Ăsta nu-l folosește cam nimeni. Este depozit portabil. Da, parola 000 la toți. Sau poți să-ți o schimbi. Da, există și aici, de exemplu, vedeți, accesorii. Numai e foarte greu să vi le faceți plus nou. Trebuie, dar și faceți bani mulți, că cască de toate. La upgrade, astea trebuie pentru la fierarul legendar acolo unde v-am dus prima dată. Îți trebuie de astea. Aici sunt pietre să le pui pe sabia armură. Tot felul. Da, există și aici magazin general. Așa e făcut, nu știu de ce. Dați prima, după aia mai dați o dată și pe aia vi-l deschide parcă, cam așa ceva. Da, vedeți? Și pe aia nu mai aveți treabă. No, bun. Calul aveți aici și toate. Deci vă aștept pe server, poate ne întâlnim, ok? Hai, pa!